Flecarii cred că pot să faci minuni cu pensula, arcușul sau cu dalta. Și nu înțeleg ce greu e să adun, ironizând o vorbă lângă alta. Ca de fiecare dată, festivalul Umor la Mila 80 a debutat pe muzica și versurile gălățeanului Paul Dumitrescu, cel care a compus imnul epigramiștilor. Spectacolul de gală s-a desfășurat sâmbătă în sala cu oglinzi de la Cercul Militar. Cea de-a 19-a ediție a evenimentului a adunat zeci de epigramiști din România și din Republica Moldova, care au dat startul confruntărilor satirice. Temele au fost furcile caudine și nodul cordian. Au participat un număr de 45 de colegi la această temă și au încercat să treacă prin furcile caudine ale juriului pentru a dezlega nodul gordian al satirei, dar și al premiilor. Nu a fost chiar atât de ușor, dovadă că au participat în număr puțin mai mic. Cu ocazia festivalului de epigrame a avut loc lansarea mini-antologiei umoristice gălățene Umor la puterea a treia. Gala de sâmbătă a mai cuprins momente muzicale, dar și recitaluri de epigrame, care mai de care mai savuroase. Evenimentul cu tradiție la Galați a fost organizat de Centrul Cultural Dunărea de Jos și de Cenaclul Gălățean de Umor Verva.